Deci o voință și o răutate și o dorință de a câștiga și mai ales one-on-one, știi, se uita la cealaltă și zice nu, asta nu pierd. Ea a bătut-o Sharapova, eram în China, dai seama să fii lângă un numărul 1 mondial și prima din istoria României în tenis, a fost un moment deosebit și nu o să-l uit niciodată. Deci eu n-am mai văzut pe cineva și eu eram, să zic așa, în cariera mea rău pe teren și nu-mi plăcea să pierd, dar nici nu pot să mă compar cu ea. Deci eu am văzut-o în momente în care chiar nu era bine, nu se simțea bine. Un vis, cred că și ea a spus de nenumărate ori, nu uitați să visați și să visați departe. Eu am făcut asta și sper să vină și după mine alți copii care fac același lucru. Simo, suntem toți mândri de tine. Îți mulțumesc din inimă pentru tot ce ai făcut pentru noi și mă bucur foarte mult că și eu am avut o mică parte în drumul tău. Primul lucru care îți vine în minte când auzi numele Simona Halep? Primul lucru care mi-aduc aminte e la arenele BNR. Mai țin minte, Simona a venit la mine. Eu am văzut-o jucând, o știam dinainte, dar a venit la mine și avea niște probleme cu spatele. Ea avea, cred că, 17 sau 18 ani și atunci, pentru că eu tot timpul am avut de-a face cu spatele, ăsta e primul lucru care mi-aduc eu aminte de Simona, dacă spui Simona Halep acolo, că am vorbit cu ea foarte, foarte direct și am încercat să-i dau din informațiile care le-am avut eu pe parcursul experienței cu accidentările la spate și toate chestiile astea. Și dacă îți cauți un moment din cariera ei, din încercări sau mai ales reușite, care e ăla pe care pui degetul prima oară? Păi normal, e momentul în care ea a bătut-o pe Sharapova, eram în China, eram eu cu ea ca antrenor și, bineînțeles, în momentul când a devenit numărul 1 mondial în săptămâna aceea, cu toate că aș fi dorit așa de mult să o bată și în finală pe Caroline Garcia, mai țin minte și acum cu cine a jucat, da. Și normal, ăla e momentul care l-am trăit cu ea acolo, fiind pe scaun și nu eram de un timp foarte lung, nu ne antrenam de o perioadă lungă, dar a fost, dai seama, să fii lângă un numărul 1 mondial și prima din istoria României în tenis, a fost un moment deosebit și nu o să-l uit niciodată. A treia chestie din seria asta, care crezi că e prima și cea mai mare calitate a ei, dintre multele calități pe care le are? Asta pe care l-a sprijinit cel mai mult să ajungă unde a ajuns? Deci eu n-am mai văzut pe cineva și eu eram, să zic așa, în cariera mea rău pe teren și nu-mi plăcea să pierd, dar nici nu pot să mă compar cu ea. Deci eu am văzut-o în momente în care chiar nu era bine, nu se simțea bine. Răutatea pe care și stilul ei de a lupta până la ultima minge și a dat tot ce poate pe teren, asta a făcut-o cine e acum și cine a fost. Deci, cum am spus, au fost momente în care am zis nicio șansă să mai continue sau nicio șansă să intre în meci. Totuși a intrat și a câștigat și voința asta, odată intrată în ring acolo, era de o răutate incredibilă. Da, deci o voință și o răutate și o dorință de a câștiga și mai ales one-on-one, știi, se uita la cealaltă și zice nu, la asta nu pierd. Da, asta a fost, asta e atul ei. Pe lângă altele, după aia, dacă aș pune încă unul pe lângă, tot așa, intensitatea cu care se antrena, ea nu se antrena foarte mult, avea talentul și energia să prindă foarte repede, dar pentru că intensitatea și modul ei de a se concentra era special. Hai să trecem la astea cu evenimentul în sine. Ce înseamnă pentru tine? Pentru că eu îmi închipui că e și onorant, nu?
Ce înseamnă să fii alături de ea la un astfel de eveniment? Da, deci chiar nu mă așteptam, mă bucur enorm, mai ales că suntem din Constanța și Horia Tecău e din Constanța, știi, am avut așa, poate eu am deschis drumul, poate le-am fost acel idol la început să vadă, uite, din clubul ăsta, din școala sportivă numărul 2 Constanța, de pe terenurile astea a ajuns Pavel, de ce nu și noi și idolii sunt foarte, adică idolii, să ai la cine să te uiți în față, cred că e foarte important. Și pentru mine, cum să spun, o să fiu cel mai bătrân de pe teren acum acolo. O să încerc tot posibilul, jucăm, adică joc cu Simona. Să spun sincer, nu știu cât de mult Simona s-a antrenat, arată foarte bine, deci arată foarte fit, dar e alta când, știi cum, noi trebuie să jucăm. Pe partea cealaltă e Gael Monfils, care încă joacă ultimul al lui an, și Svitolina, care cred că o să, adică mai în formă de data n-a fost, adică a fost și mai în formă, dar acum e 5 mondial. Deci încercăm să facem un show din toată chestia asta și încă o dată la ce m-ai întrebat, e o onoare să fiu alături de Simona la meciul ei de retragere la Cluj, unde am mai avut evenimente acum 2 ani cu Agassi și Ștefi și a fost incredibil. Înainte de asta au fost cred că încă vreo 3-4 evenimente cu tenis și toate au ieșit incredibil, dar ca asta nu știu când o să mai fie. Da, te-aș fi crezut că ai emoții dacă n-aș fi avut bucuria să te văd lovind, așa că asta cu emoțiile nu cred. La cum simți tu mingea, da, știi, nu, o să-ți spun o anecdotă după aia cu... Nu, e altceva. Crede-mă că am emoții. Crede-mă că chiar am emoții. Da. Da. Tu o cunoști foarte bine pe Simo și noi aveam chiar notat momentul Beijing, pentru că ai fost acolo și îmi închipui că e ceva nemaipomenit. Ce latura ei sau ce fața ei crezi că n-a fost atât de bine cunoscută de public, în afară? Bineînțeles că viața privată, viața personală. Dar ca trăsătură de caracter sau ceva ce publicului poate să scape. Și... cât de sensibilă e. Pe mine e o persoană foarte sensibilă și dar chestia asta n-a putut să o arate, n-a avut voie să arate și poate o să o arate de acum încolo, știi cum? Sau să învețe să o arate, pentru că tu devii foarte închis. Ești ca jucător de tenis, devii foarte egoist, nu lași multă lume sau cei care îi lași, unii dintre ei poate nu sunt cei mai ok și faci greșeli pentru că te concentrezi numai pe tenis. Partea asta de sensibilitate cred că n-a văzut-o multă lume. Tu ai folosit deja termenul de model sau de impact. Te uiți acum la cariera ei și care crezi că va fi impactul ei în tenisul nostru și poate chiar la nivel social, în societatea noastră? Ce ar trebui să reținem din exemplul ei? Să reținem că a început un copil care Stere, tatăl ei, a dus-o la tenis să vadă dacă îi place, a crezut foarte mult. Bine, la început a văzut că îi place. După aia, Simona, după câte am văzut și eu prin multe lucruri, juca și ea tenis la perete în casă. Deci e o plăcere la început. După aia să ajungi să devii numărul 1 în lume e un vis. Cred că și ea a spus de nenumărate ori, nu uitați să visați și să visați departe. Eu am făcut asta și sper să vină și după mine alți copii care fac același lucru. Eu mi-aș dori, Simona, sigur să rămână în tenis și în sportul românesc, pentru că e o legendă și ar putea ajuta foarte, foarte mult în ceea ce înseamnă sportul românesc.
Și sigur o să rămână, deci asta cu totul. Dar acum e o perioadă de după carieră, sper să fie fericită, asta e în primul lucru care îl doresc, dar după aia să rămână în sport, deci să rămână în sport ca să aducă copiii să facă sport, știi? Uite că mă provoci, drumul ăsta de după cariera ei sportivă e un drum pe care tu l-ai parcurs și știi că nu e simplu, noi știm din poveștile voastre că nu e simplu. Da. Ce sfat i-ai dat pentru perioada de acum? Că e încă proaspătă trecerea în cazul ei. Când mă gândesc la mine și n-am fost numărul 1 în lume, n-am câștigat Grand Slam-uri și am fost foarte, cum să spun, foarte arogant într-un fel primul an după ce am terminat cariera. Mi-a plăcut foarte mult și așa mai departe. Eu spun doar să fie atentă și să-și găsească anumite lucruri care le face cu plăcere și să aibă în jurul ei oameni care, bineînțeles, familia și oamenii să-și aleagă bine și să facă lucruri care într-adevăr îi aduce o satisfacție sufletească înapoi. Asta cred că e cel mai important. Pentru că e un gol pe care e foarte greu să-l ocupi după cariera de tenis. Mi se face și frică. Mă gândesc că acolo am avut și eu niște ani foarte, foarte dificili, care n-am crezut. Atunci chiar n-am crezut. Dar fiecare e diferit și ea a început un lucru foarte bun, a început să joace golf și știi cum e, un pic de adrenalină e foarte necesară după cariera asta, că nu o să ai același sentiment în nimic ce faci. Da, mai ales pentru voi, că presiunea și adrenalina nu se compară cu nimic din ce Dar la fiecare e diferit, știi? La fiecare e total diferit. Știu mulți fost jucători care de-abia au așteptat, deci zice. Dar, de exemplu, uite, acum am văzut serialul acela cu Nadal și hai să mai vorbim în câțiva ani, știi? Să vedem ce se întâmplă. Da. 3 chestiuni și sunt destul de punctuale acum. Tu ești un tip creditat de mulți și de ea, dar și de Darren, că ai contribuit la progresul ei. Mi-aduc aminte că Darren spunea că în perioada Beijing, când tu ai fost alături, așa îmbunătățit serviciul și... Dacă te întrebi invers, tu ce ai învățat de la Simona din anii pe care i-ați petrecut totuși destul Uite, dacă spui de Darren, exact asta, de la Simona, știi cum e un antrenor și eu când am început să lucrez cu Simona aveam deja ceva experiență. Un antrenor bun nu are nicio legătură, adică are un atu că a fost jucător și a trăit toate momentele astea, dar antrenorul trebuie să se emuleze după jucător și mai ales eu am intrat în echipa Simonei, deci eu nu puteam să mai aduc ceva, doar mici, foarte mici lucruri care câteodată schimbă lucrurile, dar am învățat foarte mult de la Darren, să spun așa, știi? De la Darren, felul în care Darren le dă încredere jucătorilor și îi organizează, îi setează, felul în care vorbește cu ei. Am învățat foarte mult acolo și Simona, ca și mine sau ca și mulți alți jucători, nu suntem niște persoane foarte simple, știi? Mai ales la nivelul ăla, pentru că, mai spus, presiunea e mare, îți dorești foarte mult, clasamentul, sunt meciuri care nu te simți bine, rezultate care nu sunt alea care te aștepți și acolo trebuie cineva care să te liniștească, să te țină pe linia de disciplină, să-ți continui drumul chiar dacă nu-l vezi. Uite, de exemplu, acum Jannik Sinner, știi, după acest Roland Garros greu, cum o să se reseteze, asta e foarte interesant. Îmi imaginez. 2 mesaje. 1 pentru norocoșii care vor fi acolo lângă voi, 10.000 de oameni și încă ceva. Ce le spui? La ce să se aștepte?
Wow! Cred că mesajul nu e pentru norocoșii care vin în sală, cred că se va televiza. Eu vreau să transmit emoțiile pe care o să le avem pentru Simona și pentru cariera ei. Chiar acum am fost pe scenă la Loredana Groza și în 2009 la arenele BNR, când m-am retras, Loredana mi-a cântat și mie cu Dan Bitman, mai țin minte atunci. Și vor fi niște emoții speciale și sper ca toții să-i aducem emoțiile astea, omagiul ăsta spre inclusiv spectatorii și toți care urmărim, că e pentru Simona, e ziua ei și e incredibil că a organizat asemenea eveniment. Și sper să nu uite momentul ăsta, să iasă frumos. Mai mult de atât, nu știu ce să spun. Da, Dumnezeu și cred. Să fie emoțiile alea care trebuie să fie în mâine pe terenul de tenis și știu că aici la Cluj a jucat și Cupa Federației, publicul românesc oricum o iubește enorm, dar aici la Cluj a avut momente foarte frumoase pe terenul de tenis și sper ăsta să fie ăla care să nu-l uite niciodată. Și un mesaj pentru Simona că s-ar putea să-l vadă. Te avertizez. S-ar putea să-l vadă ce? Mesajul pe care îl transmiți acum. Da. Simo, suntem toți mândri de tine, deci ai reușit niște lucruri și ai adus emoții la toți, nu contează că erau fanii de tenis sau ai adus oamenilor din România ceva ce n-au avut de foarte, foarte mult timp și Grand Slam-uri, meciurile pe care le-ai jucat, cu oricine vorbesc despre tenis, nu numai în România, dar și în afară, tu ești acolo pe primul loc și ce-ți doresc eu ție e să fii sănătoasă și fericită. Fericirea asta e foarte importantă și îți mulțumesc din inimă pentru tot ce ai făcut pentru noi și mă bucur foarte mult că și eu am avut o mică parte în drumul tău și sper ca drumurile noastre să continue, mai ales prin tenis, să se apropie unul de altul. Și să ai o zi minunată mâine. Toți îți dorim și te iubim.